Ești însărcinată, ai lucru de birou și a început să te doară noada? Te înțeleg. Apare foarte des acest fenomen datorită statului pe scaun. De aceea recomand tuturor mingii de genul acesta pentru a alterna. Stai o jumătate de oră pe scaun, stai o oră pe minge. Hai să-ți explic ce se întâmplă atunci când stăm pe scaun, mai ales în timpul sarcinii. Când stăm pe scaun, ne relaxăm și ne scufundăm în scaun, încărcăm toată greutatea trunchiului pe sacru și pe coccis, pe noadă, iar nevoia corpului este invers. Da? Volumul intrauterin se mărește, bebelușul crește și atunci toate structurile intraabdominale împing sacrul și coccisul spre exterior. Noi când stăm pe scaun și ne scufundăm în scaun confortabil, atunci noi ne opunem acestui fenomen necesar. Copilul are nevoie de spațiu. Da? Iaca, se mișcă. Și este foarte mult mai mobil într-o sarcină adevărată. Ei, atenție! Te așezi cu bazinul în mijlocul mingei, tălpile în față ușor îndepărtate. Așa. Astfel încât să ai tot timpul contact cu solul, măcar călcâiele să fie pe sol tot timpul. Încă un beneficiu al mingei kinetice este acela că nu permite așezarea piciorului peste picior. Da? Ne dezechilibrăm. În general, în sarcină sau nu, pentru toată lumea spun lucrul acesta, vă rog, faceți eforturi să vă dezobișnuiți de statul picior peste picior. Mingile de genul acesta sunt de mare ajutor. Da, sunt îndrăgostită de mingiile acestea. Eu am una și acasă, am multe și aici la clinică, desigur. Încă un lucru foarte fain este că statul pe minge invită la mișcare. Da? Ne mișcăm un pic, ne mișcăm oasele bazinului, dar facem și un fel de masaj pe toată musculatura, inclusiv perineală. Perineul nu este deloc drept și are și el o foarte multă vascularizație, inervație. Prin mișcare ajutăm aceste nevoi ale perineului. Încă un lucru foarte important pentru sarcină, pentru că sunt tot felul de informații pe internet, nu faceți balansul sus-jos pe